Îmi anulez pentru totdeauna filiația avută de mine la momentul decesului meu. Îmi anulez pentru totdeauna filiația avută de mine după momentul decesului meu. Îmi anulez pe termen nelimitat filiația avută de mine la momentul decesului meu. Îmi anulez pe termen nelimitat filiația avută de mine după momentul decesului meu. Îmi contest pe termen nelimitat filiația avută de mine la momentul decesului meu. Îmi contest pe termen nelimitat filiația avută de mine după momentul decesului meu. Acum voi filma câteva elemente ale corpului meu pentru a facilita identificarea persoanei mele. Declarația prin care mi-am anulat filiația a fost și va fi mereu făcută voluntară. Nimeni nu m-a obligat, nimeni nu m-a constrâns să fac aceste declarații. Sunt voința mea neinfluențată de nimeni decât de persoana mea. Este exact ceea ce îmi doresc. Este exact ceea ce am dorit și voi dori. Și aceasta va rămâne alegerea mea